modalități, și ca să zbrește și ca maghelul noi și când o să mai fuzi pe bani, puțin, dă-i mai tare, dă-i mai tare, băi. Dă-i mai tare acum. Aliancu, dă-i mai tare, Miheam, că s-a... Așa. Așa. Așa.
Până când simt toți armeni și șim la cor, toți! E, acum puteți să jucați așa. Stai așa, stai așa. Ia stai. Dați-le creștin, Dana! Nu sunt meleacă la veci, mă. Cine? Da, doar puteți. Hai. Hai, Cora, Georgiana, ești cu la Core. Ceilalți cu tine. Hai, Georgiana, ești în capitine. Hai, practica. Și... Ăsta e mai rar. Așa. Dă-i mai tare puțin, dă-i mai tare, dă-i mai tare. Dă-i mai tare, băi. Dă-i mai tare acolo. Daliancu, dă-i mai tare, mi-am căsat. Așa. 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 Da, așa vine tot timpul.